la umbra sufletului. Mă așez lângă tine, iubito, doar tu mă faci fericit, doar liniștea sufletului tău îmi dă puterea de a fi împlinit. Atâta căldură tu ai, iubire și bunătate, ești înger venit din rai să mângâi inimile toate. Mai rar suflet ca tine să dăruiască tot ce-i mai bun. Ești lumina mea pură, iubirea mea divină. Poezie scrisă și recitată de Gabriel Răzvan Stoica. Doar lângă un suflet minunat ești liniștit și fericit, lângă o inimă care bate pentru tine și te iubește cu adevărat. Să aveți grijă de voi, să vă iubiți, să fiți unul lângă celălalt, să vă respectați, să fiți fideli și să aveți încredere în voi, căci nimic nu-i mai frumos pe acest pământ ca iubirea. Și omule, oricât de mulți bani ai avea și oricât de mult ai colinda prin lume, nu o să fii liniștit și fericit dacă nu iubești și nu ești iubit.